Bună ziua, domnule Năsui, aș vrea să... Stai să începem acum. Vă spun ceva, o să deveniți borfaș, cum toți ceilalți. Nu, nu, nu. Da sau nu? Sper eu ca să nu fie așa, da? Spuneți-ne motivul pentru care ați fost chemat la BNA. Ai sunet, foto, ai sunet, Romeo. Bun. Motivul, spuneți-ne domnul, în ce calitate ați venit aici, de ce ați venit, ce le veți spune procurorilor? Am fost citat în calitate de martor și cred că e important să colaborăm cu toate organele ministrului. Când ați fost ministru, nu pot să dau mai multe informații, din păcate, sunt aspecte nepublice ale anchetei, dar vă recomand foarte călduros să vă uitați la toate lucrurile pe care le-am publicat cât eram ministru, la toate postările de Facebook, la toate comunicatele de presă pe care le-am dat, pentru că acolo găsiți foarte multe informații. Spuneți-ne pe scurt, ce ați atras dumneavoastră atenția cu privire la acel contract? Ce ați spus? Repet, public? Nu am cum să vă mai dau acum date publice care fac parte din anchetă. Înțeleg că este un statut special al informațiilor când sunt ele în această urmărire penală. Ce pot să vă spun este să vă indic lucruri pe care le-am spus deja, când nu era această vă rog, anchetă. Vă rugăm. Și da, am făcut multiple plângeri de nu știu dacă acesta este rezultatul unei dintre ele sau nu. Dar de ce ați făcut plângere cu privire la acest contract? Pentru, nu presupuneți niște lucruri în ce m-ați întrebat. Am făcut plângeri de fiecare dată când mi s-a apărut că sunt fapte penale. Și care erau faptele penale? Ce v-a atras atenția? În general, uitați-vă pe Facebook ca să vedeți toate lucrurile pe care le-am susținut și acolo. Când n-am făcut o plângere penală, în general, de ce nu a fost demis acest șef Roman? Asta e o întrebare foarte bună. De ce nu a fost? Cine nu a vrut? Cine nu a vrut? Eu am început procedurile de demitere și ele au fost oprite. De cine? Cine? De cine? De cei care au venit după. Normal. Uitați-vă după câte informații am eu, ar fi domnul ministru Popescu, așa este? Nu vreau să folosesc această oportunitate ca nu să e, un atac. Ar așa este? Doar ca să colaborez, știți și dumneavoastră cine a fost ministrul înainte și cine a fost după, puteți să vedeți cine a numit oamenii cea și cine l-a susținut direct. RI-ul a avut o parte, RI-ul a avut o implicare. Băi, nu e momentul pentru a vorbi despre Serviciul lucru. Român de informații a avut o implicare. Acestei afaceri, că e clar că nu erau de capul lor. Aici sunt lucruri care trebuie să răspundă procurorii, vor răspunde probabil când este ancheta finalizată, eu nu pot să fac publice mai multe date. Domnul, să iau o rugăminte, sincer, dacă veți deveni cum toți cei care intră aici borfaș, nu e bine, da? Trebuie să intru, îmi cer scuze ca să nu... Succes! Să iau o rugăminte, spuneți adevărul odată, pentru ca să scăpăm de acești corupți. Doamne altfel, ajută. Altfel ia uitați. Da? Altfel uitați-vă. Dă-te-vă cu rușcă. Deci, acum a intrat la DNA. Bine, acum a intrat la DNA fostul ministru al economiei, Năsui, actualul deputat care a fost chemat în calitate de martor în acest dosar de pe timpul pandemiei cu măștile non-conforme în care sunt deja învinuiți Victor Pițurcă Alexandru și cu directorul Romar Țuțu Gabriel. Îl așteptăm la ieșire să ne mai spună câte ceva. Deci, l-am așteptat că dacă nu spune adevărul, și eu sper să nu fie și el, pentru că speranțele sunt multe. Doamne ajută!